jertfa lui Iisus Hristos ne-a împăcat cu Tatăl. Altă cale de scăpare nu era, pentru că noi eram pierduți. Eram niște oameni păcătoși, dar Dumnezeu s-a îndurat de noi, niște oameni păcătoși. A trimis pe Iisus Hristos, Fiul Său, ca să ne mântuiască. Iisus Hristos a fost răstit pentru păcatul Său și al meu. A luat de la roman viciul, a luat pămi, i s-a bătut cuie mâini și picioare, ca tu și eu să fim mântuiți. Prin Iisus Hristos, prin sângele Lui doar ai iertare de păcate. În altceva nu ai iertare de păcate. O religie nu te poate mântui. Un cult, o biserică nu poate da mântuirea. Doar când vii la Iisus Hristos, la cruce, la jertfa sa, te recunoști că ești un păcătos. Te recunoști că ai nevoie de iertare de la Dumnezeu. Vii la cruce la Iisus Hristos și îți mărturisești păcatul. Îți mărturisești veția, curvia, lucrurile destrăbărate care ai trăit în ele. Și doar atunci capeți viață, doar atunci capeți iertare.